Salutare! Astăzi am revenit pe canalul meu. Astăzi vom merge la minat și vom căuta diamante. Și nu uitați să dați un like, să vă abonați. Și astăzi ne jucăm pe lumea abonaților. Cred că mâine sau până mâine va apărea un episod din lumea titanicilor. Da, pe această serie, lumea titanicilor, sunt Mobiles Game și Bogdan B, care sunt și pe această serie de lumea abonaților. Haideți să ne uităm un pic. Este o nouă mină făcută înainte de videoclip, ca să nu dureze foarte mult. Am 3 ore. Hai că m-am pregătit. Aici ce e? Dacă din cauza nu știați, am Keep Inventory. Dat, ca să nu mor. Bun, da. Haideți să mergem în direcția asta. Pentru că unde aș putea merge. Aha, am găsit lapis. Eu le-au lapisul. Cred că este bun. Este ca loc cu fortune. Cam da, să-mi dea mai mult. Am deja 25 de lapis. Un stec de lapis, nu corect. Nu cred așa ceva, mă, băiatule. Da. Hai că am văzut la lapis foarte mult. Acum că ar fi să dă și de diamant, asta nu aș prea crede. Bă, nu, prescriu. Nu cred așa ceva! Și uitați un pic. Ioi. Haideți să vedem. Deci, 1, 2, 3, 4, 5. Bă, eu cu fortune. Da. 5, 6, 7, 8, 9. Am 9 diamante. Oh, nu. 10. Pe 12, 13, băiatule. 13 și am deja 30 de diamante. Nu te cred, bă. Dar cum să am eu atâta? Adică eu atât de mult noroc. Deci nu am și pe asta fortune. Ia nu. Eficiență. Nu mai găsim diamante acum. Și tot timpul că după lapis, dacă găsesc lapis, găsesc imediat și diamante. Hai că intuiția mea merge bine. Cred că așa, atâta va fi episodul. Vedem dacă ne găsim. Terminăm, facem episodul până mi se strică pickaxe-ul acesta care mi l-ai dat acum cu el. Când se va strica, oprim episodul și mergem puțin să strângem o leacă cu alta și e. Ok, redstone. Nu vreau. Dar asta 13 și totuși am găsit diamante. Da, haideți că ar cam trebui chestia. Cam trebui 12. La acest strat să minez 12. Coborâm la 11. Iron, de ce nu? Dar și iron nu este bun la ceva. Aur e și el bun. Haideți să mai vedem. Poate mai găsim. Și nu vreau hate că vai de creative sau ceva. Nu, chiar ați văzut și voi. N-am făcut nimic. Am făcut un episod și am găsit diamante. Atât noroc am avut. Au ceva slime-uri. Și nu cred că este cam bine.
Da, ne putem bate și cu slime-urile. Ce m-am speriat, m-am căcat pe mine. Bă, lăsați-mă notificărilor în pace. M-am căcat cu intuiție pe mine. Da, haideți să minăm mai departe niște redstone, nu strică, pentru level. Da, haideți să mai minăm, poate mai găsim, poate da, poate nu. Vedem. Eu nu prea cred că mai găsesc. Am găsit 30 de fucking diamante, bă, băiatul. Da. Nu mai avem să se strică pickaxe-ul. Ia vedem noi ce facem. Nu vreau să stric chiar de tot, pentru că repar cu ăsta la și o să am mai multe pe un pickaxe. O să lăsăm când se face roșu. Am un breaking 1 pe el. Încă totuși am mers ceva. Da. Așa fac de fiecare dată. Și mi este mai ușor să sparg gravel-ul. În sfârșit, bă, dar iară gravel, mă? Asta că de acum trecem de gravel. Am trecut de gravel. Cărbune n-am nevoie că am foarte mult. Haideți să mai minăm, poate un pic, haide. Bă, hai mă, că câteva diamante, mă, nu e posibil așa. De cât timp filmăm? De 8 minute. E ok. Da, vedeți că după am zis că completare pickaxe-ul, repede. Aș putea muri și să ne mai de acasă, că am keep inventory, dar totuși am ajuns și nu mai are rost. Uite un anvil. Eu, dacă toți suntem aici, de ce nu? Fucking 7 să mă coste pentru Unbreaking 2. Să zicem, facem o șmecherie time. Saturday, yeah! Mamă, nu plecem. Cine mă așteaptă acolo pe mine? Cine mă așteaptă aici pe mine, bă, băiatule, bă? În mine asta... nu, în mine asta n-a fost. Dar nici nu vreau să mă duc. Hop! Haidem să mergem sus. Hai că plouă cu găletul dacă e. Clear. Bun. Hai să strângem puțin, bă, hai că avem. Ne-am întors și cu diamante. Și cu recolta aproape strâns. Bine, tot am ceva de strâns. Și cu recolta strânsă, cu strâng acum.
Eu mă joc în acest sat mai mult pentru că n-aș vrea să fac, dar bine, cu timpul am să-mi fac căsuțe, ferme automate de monștri pentru level, nu știu. Bine, voi face episoade stăvări. Să plantez. Nu știu dacă v-am mai spus, dar eu sunt pe seria Lumea Titan. Aveți canalul lui Bogdan B și al lui Mobile Games. Bine, pe el chem altfel, dar m-am obișnuit așa. L-aveți o să-l las în descriere. Rapid. Suntem rapid, așa se plantează ca în lume, mă, băiatule. Am făcut mai înainte de videoclipul, a apărut raid-ul și am vrut să deschid de videoclipul, dar n-am mai apucat că a venit ăștia și mi-au atacat toți villagerii, bă, și mi-au omorât câțiva dintre ei. Și acum nu mai am niciun villager. Dar nu pot să spawnez eu alții din creative. Dar de obicei, deocamdată îmi las așa pentru că m-am obișnuit. Cât fună îmi face. Bun, cred că o să mă duc să mulțesc puțin oițele. Vedeți că am făcut și trebușoară pe modul. De ce am numai 2 oi? Ba, mă. Da, mi l-au mulțesc, mai bai. Mulțiți-vă, ați făcut boișor micuț. Bun. Vedeți că am făcut multe pe episodul ăsta. Cred că am să mai fac. Bă, am să fac chesturi. Camera eu am pregătit-o și cred că nu am să mi fac abs-o-l-o-t-n-m. Așa îmi pun aici rahaturile astea că nu am absolut nevoie de ele. Bun, aici voi ține toate chestiile absolut nefolositoare deocamdată, dar poate cu timpul vor fi folositoare și ele. Bă. Bun, haideți să punem diamantele în sieve. Am 63 cu spațiu cu 64, am o mega cream, Bun, eu am fost Alex și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!